cu ajutorul Domnului și spre onoarea Tatălui Ceresc, vom face deschiderea programului în această dimineață și îl vom lăuda pe Domnul cu imnul 693. Imnul 693. Iisus te cheamă undeva. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, care domnezi acolo sus în cerul dore și mările cerească, înaintea ta în această zi de bucurie, să-ți aducem mulțumire, căci ai fost cu noi, ne-ai păzit, ne-ai ocrotit. Îți mulțumim, Tată scump, că ai pus acest îndemn în inimile noastre, să venim în acest loc de închinare, la acest program de botez. Ajută-ne ca să învățăm ceea ce Tu dorești să ne înveți. Ajută-ne să le aplicăm în viața noastră aceste învățături. Te rugăm, pune Tu în inimile acelor persoane care sunt în această sală și care încă n-au făcut legământ cu Tine, pune Tu în inimile lor această dorință de a se împăca cu Tine și de a face legământ prin botez. Te rugăm să binecuvintezi Tu aceste 3 persoane care sunt în fața Ta și care au decis să facă legământ cu Tine, să-și predea inimile în mâna Ta. Binecuvintează-i Tu pe ei cu putere, cu înțelepciune, cu discernământ spiritual, că de acum înainte să facă numai sfântă voia Ta și să aibă din Tine un adăpost și un scut în toate lucrurile care vor veni asupra lor.
Toate aceste lucruri le cerem nu în meritele noastre, dar le cerem în numele și meritele Domnului nostru Iisus Hristos. Facă-se voia Lui Dumnezeu acum și în veci. Amin. Vă salut cu pacea Domnului, pe fiecare dintre dumneavoastră și vă spun un bun venit în această zi la acest program special pe care îl avem. Vedem în fața noastră 3 candidați de botez, 3 persoane care au decis să-și predea viața în mâna Domnului în această zi. Le urăm în continuare să stea cât mai aproape de Domnul, să facă din el scutul lor în vreme rea. Vedem, este o zi frumoasă, este soare afară, îngerii cântă de bucurie. Știm cu toții, în cuvântul Domnului unde spune că atunci când o persoană hotărăște să facă legământ cu Domnul prin botez, îngerii cântă. Este sărbătoare în ceruri. Astăzi nu avem o persoană, avem 3 persoane care au decis să facă lucrul acesta. Este cu atât mai multă bucurie este în ceruri pentru aceste 3 persoane. Haideți să ne bucurăm și noi. Haideți să ne veselim și noi pentru această zi, pentru această decizie pe care aceste 3 persoane au luat-o. În continuare, dorim să ascultăm o cântare de grup a grupului Luj.
Mulțumim grupului pentru această cântare frumoasă. Îi mulțumim că ne-a bucurat inimile. Haideți să privim un pic la frații care stau pe scaun în față. Vedeți, sunt îmbrăcați în alb. Aceste persoane sunt îmbrăcate în alb. Știți oare ce simbolizează albul pe care ei îl au pe care sunt îmbrăcați acum? Puritate. Un caracter fără pată. Un caracter asemenea lui Hristos. Aceste persoane au decis să facă legământ cu Dumnezeu și atunci când au decis lucrul acesta, au început o viață nouă. O viață nouă în Iisus Hristos. O filă albă a deschis Iisus Hristos. Și să ne rugăm ca, așa cum ei sunt îmbrăcați în alb acum, acest alb, această puritate, acest caracter fără pată, să aibă și atunci când Iisus Hristos va reveni a doua oară pe noi cerului. Vom invita în față pe sora Ana, care dorește să ne spună o experiență care a avut-o de curând. Vreau să spun că aseară, înainte de m-a rugat Domnului. Și Dumnezeu mi-a răspuns. Am zis, Doamne, vreau să Te urmez și să fac voia Ta. Vorbește-mi Tu. Și am visat un vis care am rămas complet impresionată că cum Dumnezeu răspunde chiar atunci când tu dorești de să faci un pas, că Dumnezeu răspunde și mulțumesc Dumnezeu că Dumnezeu mi-a răspuns la ceea ce chiar am avut nevoie. Am avut un vis că eram afară, era multă lume și era frumos ziua. Și dintr-o dată a început să se întunece și s-a întunecat tot, era întuneric. Și undeva în dreapta mă uitam spre cer și a început să străluce pe cer. Și uitându-mă spre cer, am văzut o Biblie mare. O Biblie care fac parte din această Biblie pe care Dumnezeu dorește ca tot omul să afle adevărul. Și era o masă lungă pe care erau tot felul de fructe, legume. Și am văzut undeva la mijloc un coș cu carne, care m-am întrebat ce înseamnă asta după ce am avut visul acesta. Și undeva în dreapta, iar a venit o masă. Și lângă masa aceea, lângă stânga, era un drum, care drumul acela era un pic mai larg. Și după ce masa aceea de dreapta, iar am uit în imagine și pe masă era iar din nou fructe, legume, de toate erau. Și a început masa aceea cu carne, care a fost tot felul de lucruri, de legume, fructe, a început să încetinează, să dispare. Și pe masa aceea din dreapta era un drum foarte îngust, care
am rămas complet profund încurajată de acest lucru și eu cred că Dumnezeu mi-a răspuns că aici e drumul pe care trebuie să-l urmez. Și la masa din dreapta a început să răsară niște pomi, tot felul de pomi, tot felul de pămânețe care înverzite erau și am zis, Doamne, vreau și eu să fiu acest pom pe care Tu dorești să fiu, care să Te slujesc. Și dintr-o dată m-am venit în față cele 10 porunci pe care eu i-am văzut. Și porunca 4 era chiar, care era încercuită, care spune că să păzești ziua de odihnă. Dumnezeu ne spune că această zi este o zi pe care Dumnezeu ne-a pregătit-o. Și după această m-a venit iar, am văzut că Dumnezeu îmi vorbește și mi-a spus, am văzut Psalmul 84 pe care Dumnezeu mi-a pus în gând acest lucru. În șoapte am auzit, care spune în felul următor. Cât de plăcute sunt locașurile Tale, Doamne, al oștirilor. Sufletul meu suspină și tânjește de dor după curțile Tale. Inima și carnea mea strigă către Dumnezeu cel viu. Până și pasărea îți găsește o casă acolo și rândunica un cui, unde își pune puii. Altarele Tale, Doamne, al oștirilor, împăratul meu și Dumnezeul meu. Ferice de cei ce locuiesc în casa Ta, căci ei pot să Te laude. Ferice de cei ce-și pun tăria în Tine, în acolo inima locuiește încrederea. Când străbat aceștia valea plângerii, o prefac într-un loc plin de izvoare. Și ploaia timpurie o acoperă cu binecuvântări. Ei merg în putere și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu în Sion. Doamne, Dumnezeul oștirilor, ascultă rugăciunea mea. Ia aminte, Dumnezeului Iacov, Tu care ești scutul nostru, vezi, Dumnezeule, și privește fața însului Tău. Căci mai mult face o zi în curțile Tale decât 1000 în altă parte. Eu vreau mai bine să stau în pragul casei Dumnezeului meu decât să locuiesc în corturile răutății. Căci Domnul Dumnezeu este un soare și un scut. Domnul dă îndurare și slavă și nu lipsește de niciun bine pe cei ce duc viața fără prihană. Doamne, al oștirilor, ferice de omul care se crede în Tine. Dumnezeu să ne ajute ca fiecare care dorește să facă un legământ cu Dumnezeu să nu amâne, ci să grăbească. Că acest vis mi-a fost o arătare pe care eu nu trebuie să amân, ci trebuie să merg pe drumul acesta pe care am ales. Dumnezeu să fie lăudat și slăvit prin aceste lucruri. Amin. Mulțumim pentru experiența aceasta. Îi mulțumim Domnului că El încă ni se descoperă, încă ne arată ce trebuie să facem, încă ne arată dacă noi suntem deschiși, dacă noi cerem lucrul acesta. În continuare, grupul din Ducoș va mai binecuvânta pe Domnul cu o cântare.
În continuare, o să ascultăm o poezie, Sora Nelly, de la Canțăreș. Urări la botez. Vă felicit că ați ales să dați vieții un nou sens. Nu-i gând mai înalt și măreț decât să dorești să pui preț pe lucruri ce în veci nu pierd, să nu te zbați cu ce e efemer. Nu-i țintă mai mare pe lume, nu-i bucurie mai amplă anume decât să fii în compania lui Iisus. Să tinzi, să urci cu El mai sus. Nu-i pace atât de profundă, ce mintea plăcut-o inundă, decât la sursa care-i Dumnezeu, la pieptul lui Iisus, ca fiu al său. Acolo, orice om necăjit, însetat, găsește apa vieții și nu mai e stresat. Să ai privilegiul unui profesor ce predă legi, ce predă legi la care-i creator, să afli noi descoperiri de frumusețe, inobilare, elevare și povețe, înseamnă un progres neasemuit, extindere spre infinit. El e tăria noastră și e stâncă, nu ne înfioară valea lumii adâncă. Nenorociri prefigurate în zare, avem curaj, la El este salvare. În școala numită Paradis, vă felicit că v-ați înscris. Suntem gălăgioși de bucurie. Dorim să fim colegi pentru veșnicie. Amin. Doamne, să vă binecuvânteze. Mulțumim pentru această poezie. Să ne ajute Domnul ca cu toții, cum suntem adunați aici, să fim colegi în ceruri. Sper că aceste cântări, această poezie, aceste cuvinte de îmbărbătare ne-au pregătit inimile pentru un cuvânt din partea Domnului care ne va fi prezentat de fratele Mihai Zăbun. Mă bucur să ne vedem astăzi și vă salut pe toți. Este o ocazie specială să privim la alb, să privim la un nou început, să privim la un viitor care va fi promițător alături de Dumnezeu. Însă aș vrea să fim cât se poate de realiști cu privire la viața noastră, cu privire la fiecare pas pe care îl facem în această lume și cred că ar trebui să simțim că acest alb este nevoie să fie păstrat în aceeași condiție până va veni Domnul Iisus. Și nu doar de către ei. De ce este nevoie să fie păstrat în aceeași condiție? Pentru că e pericolul să nu poată fi păstrat așa. Și cred că cei care au trecut prin experiența botezului până acum au avut experiențe de felul acesta. Au pornit să însemneze, să înscrie ceva pe o pagină albă și până la urmă, uitându-se poate la capătul ei, au zărit în urmă să vadă așa cum au scris sau ce frumos au scris. Cred că vi s-a întâmplat lucrul ăsta și când erați la școală, când erați copii, să vedeți acolo cum numeam noi ceea ce rămânea pe foaie de multe ori așa. Ce ai făcut porci, ne spunea cineva. Nu? Învățătoare. Să privim în urmă și foaia să nu mai fie desenată frumos pe un fundal alb, ci să rămână ceva urât. Spun lucrul acesta nu pentru că vreau să pornim într-o viață nouă, într-un mod pesimist.
Dar gândul acesta mi-a venit în minte în momentul în care cântam cântarea de deschidere. Începea frumos cu o invitație. Și nu știu dacă ați reținut celelalte strofe. Ideea celorlalte strofe care au urmat. Vino era la început, apoi lațul te strânge și lupta e cruntă. Vă amintiți? Așa cânta. Pentru că nu e simplu. Nu e simplu să păstrezi albul curat. Mi s-a întâmplat de multe ori și soția îmi spune mereu, zice, ai grijă că tu te murdărești când mă așez la masă. De câte ori m-am pus la câte o masă așa elegantă, la nuntă sau la cine știe ce festivitate, mi se atrăgea atenția. Nu-mi pica bine deloc. Dar nu treceau 5 minute și când mă verificam, fiind sigur de albul curat al cămășii pe care l-am păstrat cu grijă, deja vedeam ceva plăcut. Și parcă mă deranjam și singur îmi făceam o autocritică și îmi spuneam, dar cum? Că am avut atâta grijă să păstrez albul curat. Nu este simplu, dragii mei. Pentru că fiecare pas pe care îl facem în viața de credință este o declarație de război față de vrăjmașul și față de tabăra lui. Aș vrea în sensul acesta să citesc un verset din 1 Samuel, capitolul 14, versetul 6. Era o invitație a lui Ionatan către cel care era mereu aproape de el. Și este bine ca ei să aibă mereu pe cineva aproape de ei. Și noi, la rândul nostru, să avem pe cineva mereu aproape de noi, cu care să ne consfătuim, de brațul căruia să ne prindem uneori. Sau poate chiar pe umărul căruia să ne așezăm capul. Vine Ionatan și îl cheamă pe tânărul care era mereu lângă el. Zice, vino, haidem să pătrundem până la straja acestor netăiați împrejur. Și apoi scoate în evidență un principiu al lui Dumnezeu, care eu cred că este valabil pentru totdeauna. Poate că Dumnezeu va lucra pentru noi, căci nimic nu împiedică pe Domnul să dea izbăvire printr-un mic număr ca și printr-un mare număr. Fraza aceasta, care ar trebui să lase un final pozitiv pentru noi, începe cam așa. Poate. Ați întâlnit cuvântul poate în viață? Poate că ne va izbăvi. Poate că. De cine depinde izbăvirea? Din partea lui Dumnezeu, din partea cerului. Este făgăduit tot ajutorul de care aveți voi nevoie ca să păstrați albul curat. Dar în sensul acesta avem și noi o parte de îndeplinit. Avem o lucrare de făcut. Și atunci când vrem să facem o lucrare, de fiecare dată întâlnim împotrivire. Întâlnim opoziție, întâlnim potignire și obstacole, întâlnim, așa cum am spus, acele condiții de viață, acele împrejurări care ne pătează albul curat și privim în urmă la noi înșine cu neplăcere, nemulțumiți de modul în care am reușit să ne păstrăm legământul. Grație lui Dumnezeu. Pentru că și în cântarea pe care am cântat-o spune așa: dar Domnul scapă sufletul tău. Chiar dacă lațul te strânge, chiar dacă lupta e cruntă, Domnul poate să-ți întărească pașii. Domnul poate să fie cu tine. Și rămânem la acest cuvânt, poate. Pentru că depinde de tine. Depinde de mine. De partea cui asigur biruința. De partea cărei tabere.
ce vino să ne aruncăm în tabăra acestor netăiați împrejur. Tăierea împrejur este un act care ține de domeniul trecutului, care ține de Vechiul Testament, de Vechiul Legământ, am putea spune noi. Dar ceea ce este corespondentul acestui act care se face în Noul Legământ și în Noul Testament, în perioada Harului, pe care noi o trăim astăzi, este botezul. Mă bucur pentru decizia voastră. Mă bucur pentru faptul că în momentul în care voi ați ales deja să faceți pasul acesta, în ciuda faptului că ați declarat de război inamicului sau vrăjmașului, biruința este garantată de partea voastră. Și cred că Dumnezeu are pregătite și rezervate pentru voi surprize deosebite, experiențe uimitoare, atunci când vă dați toată silința să faceți pasul înainte cu ajutorul Lui. Sprijiniți de cineva care vă este aproape, care poate uneori vă poartă armele și care poate să răstoarne această teorie lumească. Mulțimea, majoritatea, spun cei mai mulți astăzi. Și mai poate să răstoarne ceva. Părerea omului, părerea mea. Nu acestea sunt lucrurile care contează și pe care trebuie să vă bazați. Și avem nevoie de Cuvântul lui Dumnezeu, avem nevoie de asigurarea prezenței Lui și de acea convingere, ori certitudine, că fiecare pas pe care îl facem în viitor, fiecare decizie, stă bazat pe Sfânta Scriptură, pe Cuvânt, pe adevăr. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru că există și astăzi inimi voitoare să ia viața în modul acesta în mâini și să declare război vrăjmașului. În ciuda acestor pericole, în ciuda amenințărilor, în ciuda atacurilor care vor veni de aici încolo, asupra voastră, asupra deciziilor pe care vreți să le luați de partea lui Dumnezeu de aici încolo, Dumnezeu vă este aproape. Este lângă voi. Nu este nevoie decât să vă plecați genunchiul jos. Ori dacă sunteți în circumstanțe în care acest lucru este imposibil, îndreptați-vă sau înălțați-vă gândul spre Dumnezeu. Și El va putea să facă ceea ce de multe ori o mulțime sau o lume întreagă fără El este imposibil să realizeze. El va putea să facă pentru voi lucrul acesta. De ce botez? Vorbim sau răspundem la această întrebare potrivit celor scrise în Matei, capitolul 3. De ce este nevoie de botez? Pentru că e posibil să ne întâlnim cu persoane care au mai îndeplinit acest act. Și prea puțin în lumea aceasta, datorită unei doctrine care este, să zic, a umplut lumea, prea puțin oameni întâlnim astăzi care să nu fi făcut botez. Un botez deja. Și atunci apare problema. Eu nu mai vreau să fac încă un botez. De ce este nevoie ca totuși să te botezi? Cei care ajung să ia decizie pentru acest act, sunt două motive care susțin îndeplinirea acestui act. În primul rând, botezul semnifică schimbarea inimii, o schimbare lăuntrică ce trebuie certificată ori dovedită cu o dovadă exterioară. Avem noi expresia adeseori între noi, așa când vorbim despre cineva. Păi zice, el e bun. Da, zice, el ia gura pe dinainte. Sau inima e bună, numai că așa e el. Dar când el este cumva, ce dovedește de fapt? Că așa este în inima lui. Omul dă pe față ceea ce are înăuntru. Pomul rodește în funcție de gena pe care el o are, de ceea ce este el înăuntru.
Așa că este nevoie, în primul rând, atunci când se face botezul, să se dovedească o nouă viață, o schimbare lăuntrică. Și atunci urmează actul exterior. Ori pentru cei a căror experiență a fost așa până aici, că am întâlnit cazuri în care mi se spunea, păi da, dar zice, el n-a făcut nimica rău. De ce mai trebuie să se boteze? N-a făcut niciun păcat, n-a călcat porunca a 4-a, n-a călcat porunca a 6-a. De ce trebuie să se boteze? Cunoaștem vreun caz din Sfânta Scriptură când nu a fost botezul dovada unui păcat, adică spălarea unui păcat din trecut și totuși s-a făcut? În Matei, capitolul 3, spune așa. Lasă-mă acum, căci așa se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. A fost răspunsul Domnului Iisus la uimirea lui Ioan. Când se trezește Ioan cu unul care trebuia să-l boteze și îl știa mai pur și mai curat decât el, parcă îi tremură mâinile să îndeplinească actul acesta. N-ați avut întâlniri cu persoane care v-au provocat la o profundă cercetare, pentru că privindu-i pe ei, ascultând experiența vieților, înțelegând care este tipul lor de viață sau felul lor de viață, să vă rușinați de ceea ce sunteți voi? Cred că vi s-a întâmplat lucrul acesta. Ce se întâmplă când te întâlnești în viața ta cu astfel de ocazii, cu astfel de momente de profundă cercetare? Este nevoie să reînnoiești legământul tău cu Dumnezeu. Într-adevăr, botezul nu trebuie făcut din el o joacă. Nu ne botezăm astăzi și peste o lună, dacă am căzut din nou în păcat, revenim din nou la fratele Deneș și rugăm să organizeze o nouă adunare pentru rebotezare. Dar este posibil ca în experiența vieții noastre să simțim odată, cândva, nevoia de a reîncheia în modul acesta solemn și public legământul nostru cu Dumnezeu. Biblia susține lucrul acesta, Spiritul profetic de asemenea, și cred că ar trebui să fim mult mai atenți la fiecare decizie pe care o luăm, la fiecare pas pe care îl facem, pentru a nu desacraliza ceea ce Dumnezeu a lăsat să fie sacru. Pentru a nu coborî jos ceea ce Dumnezeu a pus undeva la înălțime. Și dacă totuși se întâmplă lucrul acesta și se repetă zilnic, să ne trezim că am lăsat pe foaia noastră pete de cerneală, să ne trezim că am lăsat pe cămașa noastră alte și alte pete, sau în viața noastră care a trecut, Cuvântul lui Dumnezeu spune ceva. Și ne numește în felul acesta cum? La 1 Ioan. Cum ne numește acolo? Și amintește cineva? Copilașilor. Vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Pentru voi. Și pentru noi toți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor pe Iisus Hristos, cel neprihănit. Există actul cinei Domnului, care ne așează într-un mod repetat în fața unei profunde cercetări și a unui legământ pe care trebuie să-l încheiem cu Dumnezeu. Rămânem la acest subiect al botezului și spuneam că sunt două motive pentru care acest lucru trebuie încheiat. În primul rând, dovada unei schimbări interioare, care trebuie certificată printr-un act exterior, și în al doilea rând, lasă-mă să fac ceea ce trebuie împlinit. Așa trebuie să se facă. Așa a lăsat Dumnezeu. Și așa a făcut Domnul Iisus. Nu ne împiedică nimic să facem lucrul acesta și noi. Credem că Dumnezeu, spuneam, pentru voi și pentru fiecare dintre noi are rezervate deosebite experiențe și binecuvântări
nu rămâne decât să le exersăm, să ne punem încrederea în El, să-L invităm să ne ia viața în stăpânire. Și cred că El va putea să facă din noi, să strălucească acea lumină care în lumea aceasta nu este de găsit. Fără o relație profundă cu Domnul Iisus, acea lumină despre care Cuvântul lui Dumnezeu vorbește că voi sunteți și noi suntem și ar trebui să fim, nu va străluci niciodată. Cred că Dumnezeu poate să facă din noi lumini care vor străluci o veșnicie alături de El. Îi mulțumesc pentru voi, îi mulțumesc pentru toți cei prezenți și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că încă ne dă, în această perioadă de har, ne dă astfel de experiențe în care noi inimi se decid pentru cauza Lui, în ciuda atacurilor, în ciuda piedicilor și în ciuda tuturor împotrivirilor din partea celuilor. Fie ca izbânda voastră să fie realizată, biruința noastră a tuturor să fie câștigată și Dumnezeu să fie mărit astăzi și în veci. Amin. Mulțumim Domnului pentru aceste cuvinte de îmbărbătare. Mulțumim fratele Mihăiță, căci a venit printre noi. Îmi aduc aminte de o întâmplare. Era farmul etiopian, nu? Mergea în drumul lui către țara lui, citea din scripturile care erau atunci, da? Și vine cineva și îi pune o întrebare. Înțelegi tu ceea ce citești? Și el răspunde, cum aș putea înțelege? Și atunci această persoană, știți cine este, nu? Filip. Da. I-a descoperit. I-a tălmăcit cuvintele pe care el le studia atunci. Și la un moment dat, această persoană, acest etiopian, pune o întrebare. Iată apa, ce mă împiedică să fiu botezat? Știu că printre noi sunt persoane care încă nu au încheiat acest legământ cu Dumnezeu. Sunt persoane care încă nu și-au predat viețile în mâna lui Dumnezeu. Și au pus vreodată această întrebare. Ce mă împiedică ca să fiu botezat? Și au pus vreodată această întrebare. Ce stă înaintea mea? Ce mă atrage pe mine de la această cale care, cum a fost amintită, a umblat și Iisus Hristos. El fără de păcat. El care nu a cunoscut acest lucru. Dar a trebuit să facă ca ceea ce era scris să fie îndeplinit. Cu atât mai mult noi, care am cunoscut păcatul, noi care am trăit în mocirile acestei lumi, ar trebui să ne punem această întrebare. Ce ne împiedică ca să fim botezați? În continuarea acestui program, frații de la Bethhausen vor să ne încânte și vor să laude pe Domnul printr-o cântare.
Amin. Mulțumim Domnului pentru aceste cântări. Mulțumim că ne-a încântat inimile. Și dacă v-au amorțit picioarele, haideți să cântăm o cântare comună, ne ridicăm și cântăm cântarea de numărul 690. Ne ocupăm locurile și îi dăm în față de fratele Berniș, care o să ne conducă în câteva minute destine. Avem o zi minunată în care putem să aducem slavă Domnului pentru tot ce a făcut pentru noi. Mă gândeam și cred că nu în mod coincidențial, ci este un lucru foarte interesant. Așa e, dacă vă uitați aici pe ambon, aici ce literă avem în față aici? Un A. Așa e, un alfa. Și dacă întrebați cu ce literă încep numele celor 3 candidați, cu ce literă? Cu A. Interesant. Asta înseamnă ceva. Înseamnă o viață nouă, nu? Înseamnă un început nou pentru ei. Și ne rugăm Domnului ca să fie așa, într-adevăr, să fie un început nou pentru ei, pentru ca ei să slăvească pe Domnul, pentru calea și pentru adevărul pe care l-au descoperit prin el. Botezul. Sigur, s-a vorbit despre botez și Cuvântul lui Dumnezeu spune prin gura Apostolului Petru că, de fapt, botezul ne mântuiește. Icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește acum pe voi, și anume botezul, care nu este o curățire de întâlneciunile trupești, ci mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu prin învierea lui Iisus Hristos. De unde apare botezul? Ce practică, ce noțiune! Prima dată în Sfintele Scripturi știți, găsim pe Ioan botezând, nu? Ioan, botezătorul, unde și numele de botezătorul. Totuși există în istorie dovezi că înainte de a se consemna în Scripturi exista o sectă, să zicem așa, care pe vremea Domnului Hristos deja număra circa 4.000 de adepți. Este vorba de esenieni. Există dovezi suficient de istorice care practicau botezul.
Ei s-au constituit aproximativ cu 150 de ani înainte de Hristos, duceau o viață foarte strictă, foarte pură. Și vă rog să-mi permiteți doar să spicuiesc câteva rânduri dintr-o carte istorică. Două practici cotidiene îi separau pe esenieni de alte secte. Conform unor practici străvechi, fiecare evreu practicant se scula de dimineață, își spăla mâinile și se scufunda în baia rituală, înainte să se roage și să mănânce. Dar esenienii au făcut ca această practică să aibă o importanță spirituală sporită. Ei se scufundau în fiecare dimineață complet în apă înainte să mănânce și cereau fiecărui membru nou să se scufunde într-o apă curgătoare, un ritual de inițiere care anunța botezul introdus de Ioan Botezătorul. Apă curgătoare într-un ritual frumos. Dacă ne uităm în Vechiul Testament, apa avea o semnătate, chiar și în slujba templului. Era legheamul, unde se întreprindea un ritual al spălării. După unii cercetători, unii exegezi, spuneți istoria, cred că Ioan pentru o vreme s-ar fi alăturat acestor credincioși din munții Qumran. Biblia raportează puțin despre această practică sau această atitudine a lui Ioan, doar atât știm că Ioan a trăit în pustie. Biblia vorbește și de meniul sau stilul de viață practicat de Ioan, care, conform Scripturilor, este cel mai mare profet al Vechiului Testament, dacă vreți. Ritualul botezului, așa cum vedeți, începe încă din Vechiul Testament. Pe vremea lui Ioan se cunoștea deja această practică și nimeni nu-și punea problema cu ce noutăți vine acest pretins profet. Citim în Marcu, capitolul 1, versetul 5. Tot ținutul Iudeii și toți locuitorii Ierusalimului au început să iasă la el și mărturisindu-și păcatele erau botezați de el în râul Iordan. Ce bine ar fi ca toți locuitorii Lugoșului să stea la coadă acolo unde mergem noi, la Timiș, și să spună, vrem și noi să fim botezați. Așa e? V-ați bucura? Cu siguranță. Spunea cineva, un frate pastor, într-un alt context, că ar fi în stare să facă slujbe într-un alt context, cu o altă ocazie, la o localitate întreagă. Cred că ne-am forțat și noi cu fratele Mihaiță și mai am cerere ajutor și fratele Lucian și altor pastori care mai sunt, să botezăm pe toți acei care doresc. Dar, din nefericire, puțini sunt acei care acceptă calea cea îngustă. De ce? Botezul nu este o formalitate, nu este doar un ritual pe care am săvârșit. La o vreme noi zicem biblică atunci când știm să deosebim binele de rău și nu trebuie alții să-și ia angajament că se va lepăda respectivul sau nu se va lepăda de stilul lui de viață sau de răul sau de cel rău. Sunt puțini care aleg cu adevărat să se învească Domnului. De ce? Pentru că trebuie mărturisit păcatele, trebuie părăsit păcatele și după aceea și are loc ritualul botezului. Botezul nu ne spală de păcate. Ați văzut? Este mărturia unui cuget curat, ne-a spus Apostolul Petru. Și noi îl credem pe cuvânt. Fratele Mihaiță spunea de Iisus, într-adevăr Iisus n-avea păcat, dar s-a supus ritualului botezului pentru ca să arate că El este și împlinește tot ce era poruncit. Mergând după cele spuse de Pavel, botezul mai înseamnă și altceva. Haideți să vedem cum concluzionează Apostolul Pavel. Ce mai înseamnă botezul? Nu știți, Roman capitolul 6, versetul 3, nu știți că toți câți am fost botezați în Iisus Hristos am fost botezați în moartea Lui? Noi, deci, prin botezul în moartea Lui am fost îngropați împreună cu El. Pentru că după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Dragi tineri, asta este botezul. Mărturisirea unui cuget curat și începerea unui nou început.
Dacă A, litera A, este alfa, atunci în viața voastră ar trebui să fie un alfa. Un alfa a unui început nou, prunce în Hristos, după botez, și creșterea în Hristos până la statura de plină în Hristos Iisus, marele nostru exemplu. Pavel merge mai departe și accentuează și mai profund importanța botezului. Și să vedem în Vechiul Legământ, mergem înainte de Hristos cu mai bine de 1 mileniu și jumătate. 1 Corinteni 10:1. Fraților, nu vreau să nu știți că părinții noștri toți au fost sub nori și toți au trecut prin mare. Toți au fost botezați în nor și în mare pentru Moise. Adică, stați puțin, israeliții au primit botezul? Este vorbire stilistică, categorii, da. Toți au mâncat aceeași mâncare dovnicească, toți au băut aceeași băutură dovnicească, pentru că beau dintr-o stâncă dovnicească ce vine după ei. Și stânca era Hristos. Acolo, în pustiu, ei aveau o mâncare dovnicească. Frați și surori, acei care se botează și noi care ne-am botezat, trebuie să avem o mâncare dovnicească unică. Nu putem să ne înfructăm de pretutindeni, culegând toate ce ni se pare bune. Biblia vorbește despre timpurile sfârșitului, când vor veni mulți amăgitori, mulți proroși mincinoși, multe învățături, strecurându-se erezii nimicitoare, spune Petru. Toți trebuie să mâncăm și avem aceeași mâncare dovnicească, dacă vrem să aparținem lui Hristos. Toți au fost botezați în mare, dar în nor. Cum adică? Vinea slava lui Dumnezeu acolo, îi cuprindea pe ei ca un popor deosebit, ca un popor privilegiat, exclusiv. Gândiți-vă într-o arșiță care trecea mult peste 40 de grade ziua, să ai umbrela întinsă asupra ta, umbrela de nor, protecția divină și să fii călăuzit. Nu întâmplător, Isaia promite și, de fapt, Dumnezeu promite prin gura servului său, profetul Isaia, despre care noi învățăm în acest trimestru multe lucruri importante. Promite călăuzire divină poporului său. Și nu vă spun un lucru nou. Păi știți și ați citit Isaia 43. Acum așa vorbește Domnul care te-a făcut Iacove și Cel care te-a întocmit Israele. Nu te teme de nimic, căci eu te izbăvesc, te chem pe nume, ești al meu. Dacă vei trece prin apă, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor înneca. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și flacăra nu te va aprinde. Căci eu sunt Domnul Dumnezeu tău, Sfântul Israel, Mântuitorul tău. Eu dau Egiptul ca preț pentru răscumpărarea ta, Etiopia și Saba în locul tău. De aceea, pentru că ai preț în ochii mei, pentru că ești prețuit, te iubesc. Dau oameni pentru tine și popoare pentru viața ta. Dragi tine, Isaia vă vorbește și vouă. Domnul vă spune că sunteți prețuiți de El, pentru că ați predat viața voastră Domnului, pentru că îl căutați pe Domnul. Domnul spune prin înțeleptul Solomon să căutăm pe El în vremea tinereții, fiecare să ne predăm Lui atunci când puterile noastre sunt la apogeu. Atunci este vremea să ne dedicăm viețile noastre Lui. Prin apă au trecut israeliții. Prin ritualul botezului trec credincioșii Noului Testament. Mandatul divin, care i-a capacitat, și nu numai că i-a capacitat, ci i-a fost dat ucenicilor această sarcină sfântă, știți foarte bine. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și a Sfântului Duh. Și învățați să păzească tot ce v-am poruncit. Acesta este mandatul bisericii. Aici trebuie să venim și să învățăm și să fim sub norul protecției lui Iisus, unde suntem feriți de multe rătăciri și de ispitirile satanei. De aceea mă bucur astăzi în mod deosebit că voi ați ales ca să veniți sub această protecție a Cuvântului Dumnezeu și a prezenței Domnului. Spiritul profetic aruncă o lumină amplă asupra instituției botezului. Hai să ascultăm. Instituția botezului și Sfintei Cine sunt doi stâlpi de amintire
unul în afară și unul înăuntrul comunității. Pe aceste instituții Hristos a scris numele adevăratului Dumnezeu. Hristos a făcut botezul ca semn al intrării în împărăția sa spirituală. El a făcut ca o condiție hotărâtă căreia trebuie să se conformeze toți acei ce doresc să fie recunoscuți ca fiind sub autoritatea Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Înainte ca cineva să fie primit în comunitate, înainte de a păși pragul împărăției spirituale lui Dumnezeu, el trebuie să primească pecetea numelui Dumnezeesc, Domnul, neprihănirea noastră. Voi ați făcut mărturisirea de credință, fiecare dintre voi, așa-i? Fiecare ați făcut mărturisire și vă botezați pe baza principiilor de credință a Bisericii Adventiste Reformiste de ziua 7-a. Principii care nu sunt stabilite în mod arbitrar, ci principii care s-au sedimentat pe parcursul vremilor, ca o experiență a înaintașilor noștri, bazat pe Cuvântul lui Dumnezeu și pe revelația Sfântă. Astăzi, cu siguranță vă veți întâlni poate cu oameni care vor spune ce atâta principii, ce biserică. Da, aici este Cuvântul lui Dumnezeu. Biserica este păstratorul, depozitarul legii lui Dumnezeu. Orice experiență în afară Bisericii lui Dumnezeu este egal, nul. Trebuie să știm aceste lucruri. Pavel vorbește despre chiar dacă s-a idea trupul să fie ars. Dar dacă nu ai dragoste față de Dumnezeu care stă în împlinirea poruncilor, dacă nu ai părtășia colectivă cu trupul bisericii, poți să ai experiențe fantastice, dar rămâi pe din afară. Și acum, botezul este un legământ, este o jurință. Deuteronom, capitolul 23. Dacă faci o jurință Domnului Dumnezeului tău, să nu pregeți să o împlinești. Căci Domnul Dumnezeul tău îți va cere socoteala și te vei face vinovat un păcat. Să păzești și să împlinești ce îți va ieși de pe buze, și anume juruințele pe care le vei face de bună voie Domnului Dumnezeului tău și pe care le vei rosti cu gura ta. Adriana, ai făcut o juruință Domnului? Alex, ai făcut o juruință Domnului? Sorana, ai făcut o juruință înaintea Domnului? Sigur. Domnul să vă binecuvinteze ca această juruință să puteți duce la un bun sfârșit. Pentru că ne așteaptă cununa vieții. Citeam, izraeliții au fost botezați în nor. Așa-i? Oare noi, Israelul spiritual, o să fim botezați în nor? Pentru că Ioan spunea că, de fapt, vine în urma lui unul care va boteza nu doar cu apă, sau nu cu apă, ci va boteza cu Duhul Sfânt. Apostolul Pavel, marele nostru apostol, nu ne lasă nici în această privință în necunoștință. Haideți să citim Cuvântul lui Dumnezeu în 1 Tesaloniceni, capitolul 4. Este ultima experiență a Bisericii, proslăvirea. După ce marea întâlnire va fi realizată și toți acei care au murit în Domnul și toți acei care n-au murit, ci sunt în Domnul pe acest pământ, se vor întâlni. Unde? În văzduh. Căci însuși Domnul, cu strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu El în nor. Israeliții din vechime au fost sub nor. Noi vom fi în nor. Dumnezeu să aibă milă de noi, să ne binecuvinteze și dorim acestor suflete care s-au dedicat astăzi Domnului, ca ei să rămână statornici până la capăt și noi să sprijinim în această acțiune, lucrarea lor, ca toți împreună într-o zi să fim răpiți pe noi, unde să fim glorificați, făcuți nemuritori și să întâlnim pe Domnul Iisus. Amin. Mulțumim Domnului! În Faptele Apostolilor găsim o întâmplare pe care
a avut-o Apostolul Pavel și Sila. Erau în cetatea Filip, propovăduiau cuvântul Domnului și au fost aduși înaintea dregătorilor cetății aceea și au fost aruncați în temniță. Și dintr-o dată, un cutremur a venit, ușile temnițelor au fost deschise, legăturile s-au desfăcut, erau liberi, puteau să plece. Dar au ales să stea pe loc. Când a văzut paznicul acelei închisori ce s-a întâmplat, ușile deschise, a vrut să-și ia viața. Și ei au strigat de acolo, nu-ți lua viața pentru că noi toți suntem aici. Haideți să vedem ce a decis acel paznic al închisorii să facă. În Faptele Apostolilor, capitolul 16, cu versetul 29 la 34. Atunci, temnicerul a cerut o lumină și a sărit înăuntru. Și tremurând de frică, s-a aruncat la picioarele lui Pavel și ale lui Sila. I-a scos afară și le-a zis: Domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Pavel și Sila i-au răspuns: crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și casa ta. Și i-a vestit cuvântul Domnului, atât lui, cât și tuturor celor din casa lui. Temnicerul i-a luat cu el, chiar în ceasul acela din noapte, le-a spălat rănile și a fost botezat îndată el și toți ai lui. Ce a făcut temnicerul? Și toți cei din casa lui au primit botezul. Au crezut în Iisus Hristos. Au crezut în ceea ce Apostolul Pavel și Sila le vorbiseră. De ce? Ce comportament a avut Pavel și Sila peste zi în acea închisoare? Ce făceau ei când picioarele lor erau în butuci? Și având răni, pentru că au fost și biciuiți. Spune că ei cântau. Cântau. Peste zi ei cântaseră. Și seara, noaptea, a avut loc acel cutremur. Și chiar în acea noapte, acest temnicer l-a primit pe Iisus Hristos în viața lui și a primit botezul. Să ne ajute Domnul să învățăm din aceste cuvinte. Să luăm o hotărâre astăzi pentru viața lui. În continuare, rugăm grupul din Lugoj să ne mai încânte cu o cântare și între timp sora Emma se pregătește cu poezia pe care are să ne spune.
În continuare, tema cu poezia. Adriana, dar este la fel de valabil pentru toți cei care se boteză astăzi. Ce bucurie poate fi pentru o mamă și un tată când prima fiica lor spre un legământ solemn se îndreaptă. De bucurie cerul cântă, revărsând har în adunare. Căsătoria cu Iisus e o minunată sărbătoare. Adriana, mă bucur pentru tine că în anii tăi cei mai frumoși ai hotărât de bunăvoie să-ți dai viața lui Hristos. Oriunde ar fi putut ispita să te împingă, să te atragă, dar Domnul te-a ales la sine și n-a ales o cale largă. Tu ai ales această cale îngustă, de Iisus scălcată, stropită în picuri salvatorii ce-au curs din fruntea însângerată, pe care dragii tăi părinți și ai tăi bunici s-au străduit să îți îndrepte astăzi pașii spre a fi salvați și fericiți.
Și nu e un oarecare pas ce într-un moment îți stă în față, ci votul cel mai important. De acum începe o altă viață. Și azi, în fața multor martori, tu te predai doar lui Iisus, dorind ca lui să-i rămâi un prieten credincios, supus. Cum poate un tânăr să-și păstreze curată viața, calea sa, când pe Iisus vrea să-L urmeze și când citește Biblia? De acum încolo, când ispita la ușa ta vrea ca să bată, să spui că nu e loc să intre, că inima e ocupată. Că ai deschis-o lui Iisus și El acolo va trona, pentru o întreagă veșnicie, descoperindu-ți dragostea. Amin. Mulțumim Domnului pentru această poezie. Pentru că timpul este limitat, vom face închiderea programului de aici și îl vom avea Domnul cu primul 279. Eu vreau pe Iisus. 279.
Care ești în ceruri, îți mulțumim, Doamne, pentru această zi minunată care Tu ai pregătit pentru noi. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ne iubești. Ajută-ne, Doamne, ca acest legământ pe care încheiem cu Tine să fie un legământ pe care să purtăm această cruce, să Te slujim cu toată inima și să apărăm adevărul așa cum dorești Tu. Te rugăm, Doamne, să știm, Doamne, că ne așteaptă un drum pe care trebuie să Te urmăm și ajută-ne pentru aceasta, dă-ne putere, înțelepciune, pricepere, ca să Te slujim în totului tot. Îți mulțumim, Doamne, pentru că Tu ne-ai ales și vrei să fii mai Tăi. Ajută-ne că când vom avea probleme, ajută-ne să privim la Tine și să dorim cu toată inima să mergem înainte. Te rugăm frumos, primește-ne așa cum suntem slabi și ajută-ne să Te slujim, să Te onorăm cu totul, în tot. Ne predăm în brațele Tale în această zi și Tu să fii cu noi. Îți mulțumim pentru toate și Te lăudăm în veci. Amin. Amin. Prin această rugăciune, programul de protest de aici de la adunarea la sfârșit, Domnul să fie lăudat, glorificarea pentru veci. Amin.